Bună seara, dragilor, și bine v-am regăsit! Astăzi avem un interviu nou pe canalul nostru și nu numai, și pe pagina Alexa Event de Facebook. O am alături de mine invitată pe Ștefana Forgaciu, cea care s-a oferit, recunosc, să ne ajute în proiectul de evenimente caritabile și mulțumesc pe această cale. Proiect care deja are un an și ceva luni, cât sunt un an jumătate. Uite, în iunie o să avem un an jumătate de când avem acest proiect cu evenimente caritabile. Și pentru că știu că o parte dintre voi nu o cunoașteți pe Ștefana, recunosc că și eu sunt la început de drum în ceea ce o privește, însă ce am admirat și am observat este tenacitatea, perseverența cu care a insistat că vrea să ajute și vrea să împărtășească din informațiile pe care le-a acumulat și deja le împărtășește, pentru că nu este pentru prima oară când împărtășește acest gen de informații, precum cele care vor fi pe 31 mai în evenimentul caritabil. Dar hai să aflăm mai multe de la sursă, cum se spune, și să-i urăm binevenit, Ștefana. Bine v-am găsit, bine te-am găsit și îți mulțumesc tare mult pentru șansa asta. Eu de mult vă urmăresc evenimentele, nu doar cele caritabile. Ai și participat la câteva? Am și participat chiar la o mare parte din ele și de mult mă gândeam, când ați propus voi să vină și alții cu evenimente caritabile, mă gândeam când o să apar și eu cu un subiect care să aducă valoare și care să fie de interes pentru public. Și iată că așa s-a născut webinarul ăsta pe care urmează să-l țin în 31 mai. Da. Păi, ne pregătim, mai avem puține zile, că uite, timpul zboară și până să intrăm în tematică și să le dai oamenilor informații valoroase, aș vrea să ne spui câte ceva despre tine, Ștefana. Dacă ar fi să te prezinți în câteva cuvinte, ce ne-ai spune? Da, în ultima perioadă am căutat foarte mult să fac lucrurile care îmi plac și care îmi hrănesc cu adevărat sufletul. Și comunicarea nonviolentă este unul din aceste lucruri. Prima dată am început, bineînțeles, integrând conceptele în viața mea și încercând să învăț eu cum să am relații mai armonioase și mai satisfăcătoare și mai hrănitoare cu cei din jur. Urmând ca apoi să-mi dau seama că cel mai bine învăț predând toate lucrurile astea și fiindcă o mare parte din viața mea am predat tot felul de lucruri și sunt și formatorul acreditat deja de vreo 10 ani și am susținut traininguri și am lucrat cu echipe, am simțit să mă duc în zona asta a comunicării non-violente și de aici să dau mai departe din ceea ce știu. Asta pe partea profesională, dar cine este Ștefana în viața de zi cu zi? În viața de zi cu zi? Oh! Așa, că poți să ne dai din casă, acum nu vrem chiar să știm tot. Da, îmi plac foarte mult experiențele și mă duc în foarte multe zone, nu am răbdare să stau într-un singur loc și caut mereu noutate și diversitate și asta îmi dă mie viață și mă hrănește. Îmi place să lucrez cu florile, îmi place să lucrez cu copii, îmi place să lucrez și cu adulții, mai și traduc din când în când, dar asta e cam static și atunci prefer să fac lucruri mai dinamice. Scriu proiecte, mă învârt în jurul animăluțelor, deci o grămadă de lucruri. Super! Deci nu ai timp să te plictisești, cum se spune. Asta chiar nu. Și așa simt, știi, când aud oameni care zic că, bă, n-am ce face acolo și chiar îmi plictisesc și mă gândesc, Doamne, dar și eu vreau să îmi plictisesc, vreau să văd cum e să stai și să nu mai ai nimica de făcut. Da, am avut odată vremuri din astea de partea puse, nu da, mai știu cum sunt. Am înțeles. Îmi spuneai că dai deja 10 ani practic de când faci formare pe același domeniu sau acum te-ai reprofilat? Pe domeniul autocunoașterii, practic. Am început cu activități de team building pe partea de soft skills, pe urmă am mers tot mai adânc și momentan țin ateliere pentru adulți și pentru copii. În zona asta de creștere și autocunoaștere. Și acum folosesc cel mai mult instrumentul comunicării non-violente, dar mă mai folosesc și de educația non-formală și de alte tehnici pe care le-am învățat și din care mi-am luat eu valoare și simt că are sens să le dau mai departe, așa că integrez mai multe. Super! În evenimentul din 31 mai vom discuta de partea aceasta de comunicare non-violentă și ai numit-o atelierul de la feedback dureros la apropiere și creștere.
Și aș vrea să ne dai așa, nu foarte mult din casă, pentru că îi așteptăm cu drag pe toți cei care ne ascultă la eveniment să doneze și să participe pentru a asculta informațiile, dar aș vrea să știe oamenii de ce să participe. Știi cum e? Tot evenimente peste evenimente, ateliere peste ateliere, mai ales acum cu online nu ne permite acest online foarte multe. De ce ar veni la eveniment? Pe lângă faptul că este caritabil și ajută o asociație. Da, și le mulțumesc pe calea asta celor care aleg să fac acest pas. Am gândit acest atelier, fiindcă de foarte multe ori ce am observat este că feedback-ul nostru, deși vine într-o zonă în care vrem să poate să-i ajutăm pe ceilalți să progreseze, folosim niște cuvinte care au exact efectul opus. Și asta și în viața profesională și în viața personală, pentru că dacă ne gândim, noi dăm feedback la fiecare pas, orice părere sau mesaj pe care îl emitem, este o formă de feedback. Și aici ajută foarte mult să verificăm care este intenția pe care o avem în relație cu celălalt, în momentul când avem să-i transmitem un mesaj. Fiindcă dacă eu îmi doresc să existe armonie și pace și înțelegere între noi și vreau să creștem împreună și să găsim soluții care funcționează pentru amândoi, sunt atentă să nu spun primul cuvânt sau primele cuvinte care mi ies pe gură, ci să-mi aliniez cuvintele cu intenția pe care o am. Și asta nu presupune să fiu falsă în exprimare, nu presupune să-mi pun măști, să-i spun celălalt doar cuvinte frumoase sau frumos ambalate sau să-mi prefacă totul e în regulă, dar în interiorul meu există o mare nemulțumire legată de ceva ce celălalt a spus sau a făcut. Și comunicarea non-violentă ne îndeaptă să fim onești și autentici atât față de noi, cât și față de ceilalți. Și ne oferă chiar instrumente prin care să putem exprima sincer și deschis ce este noi, fără măști. Și poate titlul ne duce cu gândul la zona asta a violenței verbale, agresivitate. E mai mult decât atât. Este despre cum să realizăm o conexiune între noi care se ducă pe amândoi mai departe. Și cum să ajungem să creăm punți de legătură între noi în loc să ridicăm ziduri. Pentru că de foarte multe ori intenția aia bună rămâne undeva blocată în spate, nu reușim să ne dăm seama de ea și mergem spre celălalt cu tendința de a-l corecta, de a arăta că a greșit, de a-i da în cap, de a-i reproșa. Și mesajele astea ne închid unii față de ceilalți și ne îndepărtează și ne fac să ne pierdem încrederea unii în ceilalți. De ce anume este nevoie pentru a trece de la feedback-ul acesta dureros la un feedback constructiv sau la o comunicare non-violentă? Pentru că știi cum sunt mulți care zic, da, teorie multă, dar cum facem, cum trecem la practică, nu e chiar atât de simplu. Bine, acum este dintr-o mentalitate de victimă, vin foarte mult aceste exprimări de genul acesta, dar nu știu, care ar putea fi un prim pas pe care omul îl poate face în direcția unei comunicări non-violente? Un prim pas este verificarea cu noi înșine. Ce vrem să obținem? Vrem ca celălalt să se supună, să facă ceea ce cerem noi, sau vrem să creăm o altă legătură între noi, de pe urma căreia amândoi să avem de câștigat și să putem crește împreună? Și verificând intenția asta cu noi, deja ne vine mult mai ușor să folosim anumite cuvinte care ne leagă în loc să ne despine. Și, bineînțeles, avem și instrumentele, sunt 4 pași în comunicarea non-violentă și niște moduri de a ne adresa. Îi discutăm în atelier, mă gândesc. Le discutăm în atelier, dar sub o altă formă decât sunt prezentate în modul clasic, pentru că în relațiile profesionale poate că este mai greu să folosim, sau nu numai în relațiile profesionale, câteodată acei pași, dacă sunt folosiți ca la carte, așa, tehnic vorbind, cu punct și sub punct, chiar pot să producă mai multă deconectare, dacă nu sunt și trăiți și dacă nu vin din interior cu adevărat, ci sunt doar rostiți mecanic. Și atunci, primul lucru este să ne verificăm noi intenția. Ce vrem să obținem din interacțiunea cu celălalt? Practic un pas, dacă dăm totuși în spate înainte de a verifica intenția, ar trebui să fim conștienți că avem o intenție. Absolut, absolut. Și de ce mergem noi către celălalt? Vrem să-i îmbunătățim viața, cum am spus și în descrierea evenimentului. Este ca, mesajul meu este ca un dar pe care îl fac celuilalt. Darul ăsta, ce face? Primește un punct când îl deschide sau e un soare acolo care îl îmbogățește cu ceva, își dă seama de niște lucruri care pot să-l ajute, poate, și pot să contribuie cu ceva bun în viața sa. Ce facem cu cârcotașii care spun acum, păi, daruri tot fac la ceilalți, tot mă gândesc la ceilalți, tot ceilalți și ceilalți pe primul plan, eu când? Da, aici tot comunicarea neviolentă ne aduce și autoempatia. Și înainte să mergem către celălalt, în primul și în primul rând ne uităm la noi.
la ce a fost declanșat în noi în urma unui comportament pe care l-am văzut sau în urma ceva ce am auzit din partea celuilalt, cum ne simțim, ce avem nevoie legat de asta și cum vrem să mergem mai departe către celălalt. Dacă nu ne facem noi procesul ăsta înainte, e mai greu să mergem direct către celălalt cu înțelegere, cu toleranță și bunăvoință. În schimb, dacă procesul ăsta e dus până la bun sfârșit cu noi înșine, deja cerul se cristalizează, așa lucrurile se simplifică un pic și se devin mai clar. Deci, practic, tot cu noi trebuie să începe. Întotdeauna. Totul se întoarce la sursă, știi? Adică... Facem ce facem și tot aici ajungem, da. Și atunci, dacă ar fi să întrebe cineva acum, bine, bine, și cum devin autoempatic? Acum, cât să dezvăluim de aici? Așa, pe scurt, dacă ar fi, știi, bine, știi cum, câteodată se spune că necesită răspunsul să fie atât de simplu încât un copil de, nu știu, de 3-5 anișori să-l înțeleagă. Înțeleg. Uite așa, ca la clasa întâia am putea să spunem, într-o frază, într-o propoziție, ce trebuie să faci sau ce înseamnă să fie autoempatic? Ok. Eu cred că, în primul rând, să ne uităm către noi și să ne întrebăm: oare acum ce a declanșat lucrul ăsta pe care îl văd sau îl aud în fața mea? Ce a declanșat asta în mine? Cum mă face să mă simt? Ce trăiesc eu în relație cu ceea ce tocmai s-a întâmplat? Să mă întorc la corpul meu, să văd ce senzație am în corp. Că de foarte multe ori corpul ne dă niște indicii atât de bune despre ceea ce noi trăim, doar că nu suntem obișnuiți să le ascultăm. Și atunci, dacă am un nod în stomac, dacă îmi transpiră palmele, dacă am tremurături, sunt atât de multe senzații care ne întorc cu atenția la noi și ne fac să ne dăm seama ce trăim în momentul respectiv. Și după ce ne-am dat seama ce se întâmplă cu noi, cam în ce zonă ne aflăm, mergem mai departe și ne gândim: bun, dar trăiesc lucrurile astea de ce? Ce îmi lipsește în momentul ăsta? Ce aș avea nevoie? Ce e important pentru mine acum? Ce mi-aș dori eu să trăiesc și nu am parte? Și făcând procesul ăsta cu curiozitate și cu blândețe față de noi, nu cu... poate câteodată nu o să primim răspunsuri, poate câteodată o să avem nevoie de săpat mai mult, poate să fim într-o stare atât de agitată încât o să ne fie greu să ne gândim: bun, dacă eu acum ce trăiesc, poate suntem așa de setați pe ce se întâmplă, încât e chiar greu să reorientăm filtrul către noi. Și tocmai aici vine, da. Practic este vorba tot de exercițiu. Facem ce facem, adică aș vrea să atrag atenția, sunt foarte mulți în căutarea de rețete, inclusiv eu am fost și încă mai speră la vreo rețetă minune prin care faci așa și, nu știu, ai dobândit nu știu ce abilitate sau ai transformat nu știu ce lucru. Necesită ca oamenii să înțeleagă că e vorba de exercițiu. Până la urmă și acest tip de feedback, apropo, cel dureros, dacă este să luăm, a fost o exersare continuă pe care am făcut-o, chiar dacă nu a fost conștient. Chiar dacă a fost, nu știu, că așa am auzit, că așa am învățat, că așa ne-a venit la gură în momentul respectiv, sau care, oricare ar fi motivul, este pentru creier tot o exersare până la urmă, nu? Așa și este, practic și... cam, nu, cui pe cui se scoate. Tot exersare trebuie și în partea cealaltă. Să ne dezvățăm, practic, de ce am învățat și să înlocuim cu noi obiceiuri care pot să devină chiar felul nostru de a fi. Și, de exemplu, țin un program de un an de zile în care am întâlniri săptămânale cu participanți o dată pe săptămână și, deși primesc teme de casă și discutăm acolo tot felul de situații personale, poate câteodată își fac temele, poate câteodată nu, poate că rămâne doar la un nivel de o discuție de o oră și jumătate întâlnirea noastră și niște explorări pe care le facem, sigur, dar încep să primesc acum feedback, apropo de feedback, că încep să integreze în viața lor, fără să-și dea seama, un nou mod de gândire și de raportare și de a interacționa cu ceilalți. Și asta fără să-și fi propus așa la modul ăsta cu atașament, că acum trebuie să fac altfel și dacă nu mă schimb ce se întâmplă, ci curge cumva natural, pentru că tendința e sinceră și dorința e sinceră de a-și schimba ei felul în care interacționează cu ceilalți. Și atunci lucrurile astea se întâmplă în timp și cu răbdare și cu perseverență și cu efortul de a ne pune atenția la modul conștient pe ceea ce se întâmplă în noi și în viața noastră, pe tiparele care se repetă, pentru că avem foarte multe cazuri și situații în care poate doar persoana e schimbată, e alta, dar trăim exact aceleași lucruri. Și dacă suntem atenți la noi, trăim cam același registru de emoții în diverse situații și tiparele astea se tot reiau și... În momentul când devenim atenți să le observăm și să le depistăm la timp și ne
dorim să schimbăm ceva, lucrurile pot să capete. E vorba tot de intenție, până la urmă. Te ascultam, ai spus un ingredient foarte important în rețetă, dacă e să-i spunem așa, cu toate că nu putem vorbi de o rețetă, fiecare e unic în felul său, să dorească sau dorința de a se schimba, nu știu, deschiderea măcar, dacă nu dorința, adică curiozitatea aceasta, mă, hai să văd și eu despre ce este vorba, hai să văd dacă se prinde ceva de mine, da? Pentru că dacă nu există o minimă deschidere pentru a afla o informație care ulterior, într-adevăr, te poate impacta și poate să-ți dea acel imbol de, ok, vreau să mă schimb. Eu cred că prima chiar e deschiderea. Mă duc de curiozitate, vreau să citesc ceva de curiozitate în direcția, nu știu, dezvoltării personale și nu numai, în orice domeniu cred că funcționează la fel. Ca după aia să apară oarecare motivație. Lumea de obicei așteaptă invers, vreau să apară ceva să mă motiveze. Și din experiența anilor în care lucrez cu oameni pe partea asta de dezvoltare personală, din păcate, motivația vine din perspectiva, nu știu, unor relații eșuate, bolilor, din păcate, mai știu, copii cu diverse probleme, adică cumva lumea așteaptă motivația, dar nu înțeleg că dacă nu se automotivează, motivația vieții s-ar putea să fie de ordinul negativ sau să fie una cu suferință și cu șuturi în fund, cum se spune, pentru scosul din zona de confort, pentru a te motiva. Eu zic ca lumea să nu ajungă până acolo, nu știu. Există în comunicarea asta non-violentă și un mod de a trezi lumea, ca să zic așa? În primul rând aș vrea să menționez că comunicarea non-violentă nu este o metodă sau o tehnică, de asta se mai numește și un limbaj al vieții, pentru că devine o parte integrantă a vieții noastre și atunci, dincolo de niște instrumente pe care ni le oferă, se referă la un mod al nostru de a relaționa și de a căuta relații de calitate cu ceilalți. Și sigur că fiecare își găsește metoda care îi se potrivește. Acum chiar pe piață sunt toate căile și totul e acolo. Numai să vrei și să cauți să vezi ce ți se potrivește. Și e de lucru, cred că în orice cale până la urmă pe care o alegem, e de lucru poate chiar ani de zile, nu se întâmplă lucruri peste noapte. Și cu cât avansăm, cu cât continuăm, cu cât perseverăm, încep să se vadă și rezultatele. Dar pentru asta e nevoie de răbdare din partea noastră. Și aparent există și o carte care a fost tradusă în limba română despre comunicarea non-violentă. Lucrurile stau foarte simplu, în esență, și avem acolo niște pași, un ghidaj despre ce să facem, cum să fim, cum să aportăm lucrurile. Acum, autorii acum se adaptează și după dorința populației de rețete, știi? Dar măcar și asta este un mod, știi? Și asta e mai bine decât nimic, cum se spune. Da, este un prim pas. Și apoi să-mi dăm seama că lucrurile pot să meargă și mai departe. Și comunicarea non-violentă nu presupune să fim blegi, să acceptăm ca cineva să ne spună orice și noi să tăcem, să înghițim sau să întoarcem și cealaltă obraz, ci înseamnă tocmai să știm să punem limite, să știm să exprimăm cu claritate ce este noi, ce avem nevoie, ce ne dorim. Deci nu presupune să fim slabi sau blegi și să ne lăsăm călcați în picioare. Dacă ar fi... Scuze-mă. Se referă doar să nu avem violență în suflet, de fapt. Că noi în momentul când mergem către celălalt din zona asta de critică, de judecată, de reproș, de evaluare, celălalt asta va primi, asta va auzi și se va închide în el. Ori noi, tocmai că vrem să creăm deschidere. Acum, din perspectiva asta, știi cum e, cei care ne ascultă nu trebuie să se simtă neapărat vinovați, cu toate că poate un sentiment negativ îi mai scoate acolo din zona de confort și se apucă de lucru. Câteodată știi cum e, suferința ajută și în sensul ăsta. Faptul că, nu știu, poate critică sau poate fac aceste lucruri de care noi discutăm, e important să conștientizeze că și asta au învățat, dar depinde de ei și doar de ei să pună stop, ok, vreau să fac altceva sau vreau să fac, nu neapărat altceva, dar diferit, aceleași lucruri într-un mod diferit sau, nu știu, schimbăm, știi cum e, optica, perspectiva. Pentru simplu fapt că foarte mulți pică în capcana aceasta, da, dar eu așa am fost, ne ducem la victimă. Victima este un tipar așa foarte des întâlnit, prin care practic ne scutește de a lucra. Și de a ne asuma responsabilitatea pentru ceea ce există în viața noastră și pentru ceea ce trăim. Că e foarte simplu să pasăm vina și responsabilitatea acțiunilor noastre și a vieții noastre pe factori externi.
Dar când ne întoarcem cu atenția la noi și ne dăm seama că avem întotdeauna posibilitatea de alegere, sigur, cu consecințe, fiecare alegere ne duce într-o direcție, dar de noi ține ce alegem și ce vrem să creăm în viața noastră. Și uite, o replică violentă poate să fie, de exemplu, un coleg care îți spune: cu tine nu se poate vorbi niciodată că ești mereu ocupat. Asta e o replică de tip violent, deși nu conține nimic agresiv în sine, niciun cuvânt de critică directă, da? Dar cum te simți? Ce creează în tine când spun cu tine niciodată nu se poate vorbi că ești mereu ocupat? Nu creează așa o contractare, stai un pic, poate revoltă, poate vinovăție? Creează tot felul de stări din astea care nu ne apropie de celălalt. Pe când dacă zicem, uite, în ultimele 3 zile am tot vrut să discut cu tine despre proiect și mi-ai spus că ești ocupat și mă tem că dacă nu apucăm să discutăm etapele astea inițiale ale proiectului, vom lucra dezorganizat și nu vom ști care sunt pașii următori. Și mie mi-ar plăcea să am claritate cu privire la metoda noastră de lucru. Ai vrea să găsim în următoarea oră sau în ziua următoare un interval de, nu știu, 30 de minute în care să discutăm și să vedem încotro ne îndreptăm? Adică asta, dacă stăm și ne gândim un pic ce trezește noi genul ăsta de replică, parcă nu mai vine cineva să ne dea în cap. Parcă nu mai suntem noi greșiți. Parcă ceva din felul în care noi am acționat nu a fost fundamental greșit. Și asta se întâmplă când dăm un feedback de genul ăsta care vine să-l îngroape pe celălalt. Celălalt se simte agresat la nivel personal. Nu se mai gândește că ceva din ce a făcut el a trezit în celălalt o anumită reacție, ci se gândește că el nu-i bun, că el nu-i capabil, că el nu-i în stare. Și atunci pot să apară și reacții de genul: bă, cine ești tu să vii să-mi spui asta? Da? Sau ne închidem, sau fugim, sau ne... Dar e cu violență, primești violență. Cam așa se întâmplă de obicei. Da. Cu ce te-a ajutat pe tine, Ștefana, comunicarea non-violentă? Adică ai descoperit această... Ai zis că nu este tehnică. Acest stil de viață, ai spus, da? Cum s-a transformat viața ta? Pentru că oamenii caută să fie inspirați de transformările și de aplicarea lucrurilor în viața noastră proprie și personală. Și atunci, cum te-a ajutat pe tine? M-a ajutat să fiu mult mai tolerantă față de ceilalți și să-mi dau seama că fiecare om, tot ceea ce face, face din dorința de a-și îndeplini o nevoie sau sau un set de nevoi pe care le are într-un anumit moment. Și că acțiunile lui nu au legătură neapărat cu mine sau nu, ceilalți nu vor mie să-mi facă rău, ci felul în care eu interpretez acțiunea celorlalți îmi face mie rău. Și atunci eu tot prin mine ajung să sufăr. Și eu ce-mi doresc este să nu sufăr, bineînțeles, iar emoțiile, trăirile mele neplăcute, că în comunicarea non-violentă evităm să le numim pozitive sau negative, adică le folosim cuvântul de pozitiv sau negativ doar ca polaritate. Dar în esență avem trăiri plăcute și trăiri neplăcute, sau emoții plăcute și emoții neplăcute. Și astea ne indică gradul de împlinire al propriilor nevoi într-o situație. Și ne ajută să nu ne mai victimizăm atât de mult, să nu mai dăm vina pe exterior, ci să ne asumăm noi responsabilitatea și să avem capacitatea și de a schimba ceva ulterior. Și pe mine m-am ajutat și să-mi creez mai puține imagini de dușman în ceilalți, văzându-i pe ceilalți că vor să facă rău sau acționează în feluri în care mă rănesc profund. De fapt, nimeni nu vrea în realitate să rănească la modul ăsta, ci fiecare caută să-și îndeplinească în felul în care știe și poate la momentul respectiv un set de nevoi. Care este cel mai, apropo de feedback, cel mai de impact feedback pe care l-ai primit de-a lungul timpului, nu știu, de la oameni sau nu neapărat de la cursanți, ci în general, dacă îți vine vreun feedback așa care ți-a rămas în minte, în suflet, știu eu? În ultima perioadă am primit foarte mult feedback care mi-a încântat inima. Cred că cel mai de impact este faptul că mi s-a spus în repetate rânduri că am darul ăsta de a călăuzi oamenii pe calea schimbărilor și cred că e într-adevăr un dar pe care multă vreme am refuzat să-l văd sau să mi-l asum, pentru că nu e ușor întotdeauna și vine la pachet cu mult efort și cu mult tumult interior. Dar cred că mă îmbogățește cel mai mult să știu că pot să contribui cu ceva în viața celorlalți.
Apropo de tumultul interior, oamenii necesită să înțeleagă că noi cei care să zicem că ieșim în față, nu o facem neapărat că ne dorim, nu că nu ne place, pentru că dacă nu ne-ar place să lucrăm cu oamenii, nu am fi aici, dar nu este ușor pentru simplu fapt că necesită să lucrezi foarte mult cu propria persoană, să depășești anumite frici, anumite limitări, anumite programe limitative pe care le ai și tu dezvoltate la rândul tău și asta necesită foarte, foarte mult efort. Adică și când ai zis că ai terminat, mai vine o situație, mai vine o persoană care zice ok, ai terminat până aici, dar mai ai de aici până aici, uite încă o grămăjoară de rezolvat și tot așa mai departe. Cred că în sensul ăsta te refer, nu? Exact, exact asta este și o văd ca pe o muncă continuă cu mine. Da, și ca pe un proces care se tot derulează, dar e și ca o floare care se tot deschide și pe măsură ce ajung tot mai adânc, parcă miroase tot mai bine. Apropo, nu întâmplător, chiar astăzi foloseam o metaforă de genul acesta, că știi, suntem ca o floare. Sau până să crească floarea respectivă, trebuie să-i găsești un pământ în care nu să o pui și pământul respectiv trebuie să-l curăți. Nu poți să pui acolo cu buruiene, cu tot, să nu și pui floarea și aștept să crească. Și atunci și noi trebuie să înțelegem că e necesar un timp, e necesar un anumit teren de dezvoltare și nu este suficient doar să plantezi floarea, ok, ai curățat, ai plantat floarea și aștept să crească. Ea necesită udată, necesită îngrijită. Uite, vezi, partea aceasta ultima, oamenii nu o mai satisfac sau nu mai au grijă de ea din ce am observat. Nu știu dacă ai observat acest lucru. Adică vin la un curs, două, citesc o carte, două, trei, adică au curățat cât s-a putut, a plantat ceva acolo, dar după aia nu mai udăm. Da, e varianta simplă, cred că. E varianta simplă, dar care la un moment dat, eu zic, aduce o anumită frustrare pentru simplu fapt că, și cum e, la un moment dat nu mai crește floarea, că au crescut buruienele mai mari, dacă e să mergem în direcția acestei metafore. E greu, cred că e grea partea asta de expunere și cred că, mai ales la început, ne expunem atâta cât ne simțim noi confortabil și dacă nu reușim să depășim un anumit prag, rămânem într-o zonă poate de plafonare. Asta o văd eu ca pe o piedică. Mai multe o să discutăm pe 31 mai. Am să vă dau, intrați pe alexaevent.ro pentru a vă înscrie la evenimentul caritabil. Pentru 31 mai toate donațiile vor merge direct către asociația Încă o șansă, care are grijă de animăluțe multe și nu doar. Claudia se ocupă acolo și de bătrâni în nevoie și de diverse situații care apar. Intrați, adăugați în coș, completați datele și veți primi datele asociației pentru a putea face donația. După cum bine știți, în proiectul acesta pe care noi îl avem, donațiile merg strict către asociațiile pe care le ajutăm. Nu trecem prin firmă, unul la mână pentru transparență, doi la mână suntem plătitori de TVA, de impozite, de taxe și ar fi păcat să reținem o parte din suma donată când asociațiile sunt în alt regim din perspectiva asta contabilă. Și atunci să ajungă toți banii, să ajungă direct la cei care au nevoie. Vă așteptăm marți, plini de entuziasm, de mult mai multe lecții decât am aflat astăzi. Nu putem să dăm chiar totul din casă acum, asta este adevărul, pentru că vrem să strângem cât mai mulți bănuți pentru animăluțele asociației. Așadar, fie că puteți participa, fie că nu, din ce am stabilit cu Ștefana, e de acord să oferim un acces la înregistrare ulterior pentru a putea recupera cei care nu reușesc să fie live atunci. Important este să ne îmbogățim pe noi, sufletește, spiritual, informațional și să-i ajutăm pe cei în nevoie în cazul de față acele animăluțe care cu siguranță facem o diferență. Chiar dacă pare că nu e mult, puțin câte puțin se adună. Ștefana, ce ai vrea să, nu știu, le spui oamenilor în încheiere? Să aibă grijă de relațiile lor și de ceea ce își doresc ei să trăiască în relațiile lor și să fie puțin mai atenți atât la ei cât și la ceilalți și la dinamica care se petrece între. Că, practic, noi suntem două persoane și relația
se află între noi, e a treia entitate dintre noi, care are nevoie de tot atât de multă grijă și atenție pe cât avem și noi individual. Super. Și poate menționăm că relația nu ești tu, nu sunt eu. Că ai zis bine, da, e între noi. Pentru că unii vor ca mine, da, sau să fie ca tine. Nu, nu e nici ca mine, nici ca tine, e ca noi. M-ar veni așa, să fie o uniune. Îți mulțumesc mult, Ștefana, pentru implicare, pentru dorința ta de a te implica în acest proiect și pentru a împărtăși mai departe celor care doresc să se implice și ei la rândul lor, ca să mă repet. Și ne vedem pe 31 mai, seara, alături de Ștefana, de Claudia, care va fi și ea prezentă, și de toți cei care aleg să fie alături de noi în acea seară. Mulțumim. Doamne, ajută să se înscrie cât mai mulți. Mulțumim. Să doneze cât mai mulți. Apropo, donațiile pot fi făcute și fără să oferim noi un context. Noi oferim un context în care, ok, zeciuiala, apropo de cum se spune, exact. Dar haideți să dăm zeciuiala. Noi oferim un context în care să puteți să faceți acest lucru, dar bineînțeles că voi puteți să donați oricând, oriunde simțiți nevoia. Nu necesită să donați neapărat bani, puteți să mergeți să faceți voluntariat, puteți să, nu știu, donați cu ghilimele de rigoare un zâmbet vecinului sau unui om în nevoie sau, nu știu, o bătaie pe umăr. Lucrurile bune se pot face și chiar dacă nu avem bani. Asta e așa ca răspuns pentru cei care eu nu am de unde dona. Poți dona orice altceva, nu este neapărat să donezi bani, poți să donezi zâmbete. Zâmbete, timp, atenție, grijă. Mamă, timpul e mai valoros decât banii. Deci, cu siguranță. Îți mulțumesc și doresc tuturor care ne-au urmărit o zi frumoasă în continuare.